Astăzi vom discuta modul în care se lucrează în aplicația GIMP. Este o aplicație de procesare raster, de grafică raster. Pentru aceasta vom avea nevoie din fișierele lucrate în săptămânile trecute de desenul creat în aplicația Inkscape. Practic vom crea un raster pornind de la acel desen, pentru că acesta va fi probabil scenariul în care dumneavoastră veți lucra cel mai adesea. Da? Avem o pagină A4 în Inkscape, File, Export PNG Image. În partea dreaptă va apare această mică fereastră în sidebar, unde veți putea să alegeți ca zonă de export pagina. Veți seta ca rezoluție de export. Rezoluția de export este cea care ne dă practic mărimea imaginii. Avem 300 de dots per inch, adică 300 de puncte în 2,54 cm. Asta este echivalența inch centimetri, rezultând la mărimea paginii A4 de 21 de centimetri. Lățime pe 29,7 înălțime, vor rezulta 2480x3507 pixel. Da? Apoi, rugămintea mea este să apăsați butonul Export As și să vă creați un nou folder SM10, da? În care practic veți exporta fișierul PNG, SM10, nume, prenume, codul specializării, anul, grupa, da? Apăsați Save și apoi apăsați butonul Export. Și urmează exportul imaginii. Cu File Open o să mergem și o să deschidem fișierul tocmai exportat. Folderul cu numele vostru, SM10, da? Și este acest fișier, SM10, nume, prenume, codul specializării, anul, grupa. Open. Când îl deschidem, observăm o chestiune ciudată, respectiv faptul că nu avem acea culoare albă pe care o aveam în Inkscape, dar este o chestiune normală. În Inkscape, foaia de lucru era albă, dar era ceva, să spunem, abstract, da? În fișierul PNG nu exportăm foaia propriu-zis, ci desenul creat în cadrul foii. De asemenea, dacă vă mai aduceți aminte, am setat la acest cadru extern filul să fie no paint. Da? Ceea ce presupune că nu aveam culoare în interior. Da? Deci, practic, avem desenul, doar aici avem culoare în interior, în rest, practic, nu este transparent, pixelii respectivi au setată transparență și atunci aplicația ne utilizează acest pattern cu ca o tablă de șah în tonuri de gri ca să simuleze transparența. Transparența este disponibilă doar în o serie de formate cum este PNG, TIFF sau alte formate, nu în imagine de tip JPEG. Deci mare atenție la acest lucru. Am lăsat această setare pentru și nu am exportat în JPEG pentru a putea înțelege că există și această opțiune să setăm un background cu anumiți pixeli transparenți.